firia dreaptă! Apucă să încheie anul, guverna lui Ponta, țiganul. Ce ne-a mulțumit total, cu taxa de poluare inclusă de matriculare. Și-a triplat-o, frățioare, la final de guvernare. Taxa care bat-o vina e mai scumpă ca mașina. Și ca să mărească miza, ne amenință acum cu criza. Ne spun să economisim și să nu mai cheltuim. Și uite așa se duse anul și guvernul își luase banul. Țara e plină de proteste, loc de muncă nu prea este. Și românul atât coftează, nu mai are bani nici de frează. Cheltuit tot pe alimente și frumuți ingrediente. Iar de vrei să bei un șpriț? Te ia gândul la o bere și înghiți în sec, băi vere. S-au uscat gâtul flăcări, ia-ți la flăcări. Vă urăm cu tot alaiul să vă fie mai bun traiul. Vă urăm de bune, rele, vremuri bune, vremuri grele. Cum le simte fiecare, la ficat sau la buzunare. Strigați, băi frăcări! Mă ura, mă ura, dar nu cred de aici, acolo sunt din mulți păduri poete, de pe plaiuri cizlăiene, mulțumesc de nebune și aruncă cu alune.